Astăzi și am revenit la un nou episod de o nouă serie de frișcă în gură. Frișca noastră, gura lui Adrian. Și hai să filmăm. Acolo e Adrian, frișca, stați, o să filmeze Adrian. Adrian filmează cu frișcă. Uitați la Adrian aici în gură. Uitați bine frișca. Stați că mai este. Mai avem doar începutul ăsta. Și da, nu dau unul. Uitați-vă la mine. Sunt aici. Sora ta. Urmez eu cu frișca. Urmez eu cu... Stați un pic. Urmez eu cu frișca. Gata, frișca. Aici a rămas. Să-ți fac eu frățioarele. Cine? Camera. Pe tine, că tu urmezi. Adrian urmează. Deschide gura și filmează-ți gura, nu corpul așa mai sus. Așa, cam pe așa. E plin. Eu urmez. Eu nu mănânc multe frișcă, că sunt alergic la frișcă. Adri. Eu nu sunt alergică. Doar vezi. Mai este.